În episodul de azi din Romontania, călcăm niște flori, ne cultivăm, o vale ni se deschide în față. Bună ziua! Ne aflăm în munții Șureanu, un lanț muntos cunoscut pentru relieful karstic, adică cu peșteri. Și suntem pe cale să ne îndreptăm către fundătura Ponorului, denumită și Palma lui Dumnezeu sau Elveția României. Diferența de altitudine va fi de 400-450 de metri și ne așteptăm ca traseul să dureze undeva la 4 ore. Depinde de câte opriri vom face și cât vom sta în Elveția la graniță. Vrem să vedem dacă într-adevăr peisajul de acolo e așa cum îl laudă lumea. Să pornim! Hai! Din păcate, începutul traseului era departe de ce ne imaginaserăm noi, gândindu-ne la Elveția. Totuși, nu ne-am lăsat descurajați și am continuat pe drumul pietruit, bârfind într-una. Ne-am oprit la o răscruce de drumuri, putem vedea un indicator către fundătura Ponorului pe fond roșu, dar nu o vom lua pe acolo, pentru că dacă o luăm în față vom ajunge mai repede, va fi o scurtătură un pic mai abruptă, dar sperăm să scurtăm un pic din timpul total și totodată pare că vom merge mai mult prin pădure și pe căldura de afară asta va fi un beneficiu major. Pot să iau GoPro la un moment dat și să mă bag așa un pic off-road. Dacă așa a vrut omul, ce să-i fac eu? Să fie primit. Pe măsură ce ne adânceam în inima pădurii și discuțiile deveneau din ce în ce mai corporatiste. Na, chiar dacă sunt buni, dacă sunt cei mai slabi din firmă comparativ cu restul, s-aud. Așadar, mergem de 30 de minute prin pădure. Ne-am pierdut pentru a doua oară ochelarii. Atenție unde vă puneți ochelarii de soare, i-am pierdut. Cumva, numai în episoadele cu Mario se întâmplă chestia asta. Va trebui să mergem cu soarele în față în continuare până la fundătură. Până acum traseul nu e absolut deloc spectaculos, trebuie să recunosc. Am mers pe un drum forestier, iar apoi am mers printr-o pădure care arată ca toate celelalte păduri. Poate mai încolo găsim Elveția? Nu știu. Ofticat, am urcat fără ochelari printre tufe sub soarele arzător. Ne-am întâlnit și cu doi cai chiar frumoși, nu ca globele din Fiji. Ăla din stânga e masiv. Am ieșit pe porțiunea din pădure, urmăm un traseu marcat pe pietre cu vopsea verde brotăcel. Am citit pe internet că ar fi un traseu marcat pentru o cursă de ciclism. Dăm înainte și sperăm că vom ajunge în scurt timp la Elveția României. Apropo, în caz că nu știați, acesta este un traseu tematic și ar trebui pe parcursul lui să găsim diverse panouri informative precum este acesta. Noi am dat de el cam aproape pe finalul traseului nostru, însă este un panou informativ top. Panoul ne-a purtat noroc, pentru că imediat după ni s-a arătat și faimoasa fundătură. moment dat, după ce ieșiți
de pe traseul marcat cu verde brotecel, o să ajungeți la o poieniță mai deschisă și veți da peste această clădire. Noi am luat-o prima oară în față, crezând că acolo va fi destinația, și am ajuns la fundătura Ponorului, însă dintr-un unghi puțin nefavorabil. Așa că acum o luăm pe direcția cealaltă și sperăm că din acel unghi vom putea trage niște cadre mai spectaculoase. În timp ce urcați pe traseul indicat, veți vedea aceste pietre pe partea dreaptă. Când le vedeți, vă ieșiți de pe traseul din pădure și o luați înspre pietre. Și pe partea dreaptă va fi fundătura Ponorului. Credem. După alte minute bune de rătăcire, am găsit o poieniță unde ne-am oprit în sfârșit să admirăm peisajul. Care sunt concluziile traseului de astăzi? Din punctul meu de vedere, fundătura Ponorului își merită pe de-o parte numele de Elveția României, însă mai degrabă doar din dronă. De la fața locului, prin ochi umani, peisajele sunt drăguțe, însă nu sunt spectaculoase și nu sunt neapărat la nivelul cadrelor văzute în presă, ca să zic așa. Da, o altă parte ușor negativă e faptul că traseul până aici nu-ți oferă foarte multe priveliști. Este pe drum forestier, prin pădure puțin, nu ai deschidere foarte mare, adică traseul în sine nu-ți oferă și alte priveliști. Dar nu este un loc urât, din contră, e un loc foarte drăguț, numai atenție ce așteptări veți setați înainte să ajungeți aici. Este un loc foarte drăguț, însă cel puțin pentru noi n-a fost un loc extraordinar. Nu știu dacă am mai veni odată pe acest traseu, neapărat, însă de bifat odată să vedeți cum este, recomandăm. Exact, cam atât pentru azi. Până data viitoare, la revedere! Ciao! Uite, mă! Yeah! Bun, hai că te zic.